dragi spectatori și iubiții fani ai sportului cu cârpa, punga. Așa se merge la decolarea de la Bassano. Și dacă credeți, Cosmin e aici supărat. Șoferul e singurul care stă uman. Și l-avem lângă pe domnul Mihai, care stă inuman. Animala. Să ia de oameni aiurea. Dar l-a așteptat. Suntem accident proof aici. N-avem de ce să ne lovim, nu putem să ne mișcăm. E unul aici, un pic mai jos și în dreapta de elicopter sau ăla cu galben în stânga? Pe coamă. Dar nu-i bine pe acolo? Nici mici, nu se apropie de niciunul. Ba Da, se apropie de ăla. Ba da, mă. Și probabil că s-a treabă. Ăla e singur. Da, putea să bagă. Fac asta zi. Pe nu. Zic că e versatul duc și de-aia îl vedem din poziția asta. Ba da, la podul ăla. De acolo sus așa. Da, deci... Ce că fă diferent? Dacă mă duc jos și eu, cred că... Am deslușit misterul de ce nu ne lăsă să decolăm. A treia zi de termică, de zbor, de petrecere. A fost una interesantă, îmi cer scuze pentru acel efect sonor realizat din greșeală. Datorită întârzierii cu elicopterul, decolarea a fost în jurul orei 1, dar termica a fost prezentă și ne ajuta mult în efectuarea unor zboruri destul de bune. Vântul era predominant vestic, ceea ce ne-a împins foarte mult către est. În sud-vest era decolabil, era tot în regulă, nu punea probleme. Turbulență, pentru că totuși era primăvară pe vremea aceea. Și a fost un zbor interesant. Sper să vă placă filmulețele din aer pe care am încercat pe care le-am pus și urmează să le vedeți în acest videoclip. Nu uitați să ne dați share, like sau subscribe, preferabil toate trei. Avem și pagina de Patreon și urmează să fim mai activi, sperăm noi, în următoarea perioadă.
tata. Haide, haide! Băieți, fete, eu am aterizat, sunt bine, sunt pe un câmp. După marele zbor, Am rupt pe XC, Am rupt. unii mai o puțin. semi-performanță, dar a fost foarte fun. A fost foarte fun. Astăzi mi s-a spus dacă mi-am luat chiloții de schimb, dar a fost mișto. Totul Ne-ai bine. descurcat. Conducem aici
Uite-te în față că e un camion mașină basculantă. După 20 Așa, nu trebuie să te uiți la cameră, lasă-te, ia acolo. kilometri, Și 10, cel puțin în gaggle. am băgat un gaggle. Da. Un zbor foarte bun, reușit de această echipă minunată. Mulțumiți recuperatorului. Mulțumim recuperatorului care mulțumesc Recuperatorului. Și bineînțeles o salutăm pe mama lui Mihai. Să rămână mama lui Mihai. Băi, ia salutați-o și pe mama. O salutăm și pe mama lui Cosmin. Să rămână mama lui Cosmin. Asta o să-i trimite. Bun. Revenim cu alte evenimente. După ce ne îmbătăm. După ce ne îmbătăm. M-am uitat la voi tot anul din umbră ca rosomanul. V-am văzut. În a 5-a zi a început ușor depresia noastră. Am început prin a vizita Veneția, care s-a dovedit a nu fi chiar atât de frumoasă pe ploaie, probabil și datorită faptului că noi ne doream să zburăm. Iar în ziua următoare, în ziua 6-a, am hotărât să ne întoarcem spre casă și ne-a plouat în 4 țări diferite, constant, până când n-am ajuns aproape de Brașov, n-am văzut cerul deasupra noastră. În continuare sper că v-a plăcut filmulețul, vă așteptăm cu share, like, subscribe sau cum vreți voi să ne ajutați, dacă vreți să ne ajutați. O zi bună tuturor și vă mulțumim mult pentru urmărirea acestei serii. La revedere și să ne revedem cu bine!